Lecții de viață oferite de tinerii beneficiari ai Direcției de Asistență și Protecție a Copilului Gorj. Prin serviciile acordate, angajații instituției au reușit să modeleze destinele celor cărora viața nu le-a surâs din prima zi. 18 tineri care au crescut fie în centrele direcției, fie în grija asistenților maternali, sunt studenți la universități cu renume din țară, toți pe locuri bugetate. La momentul actual, în sistemul de protecție al DGASPC Gorj, se regăsesc 18 tineri care sunt studenți. 10 dintre ei sunt în grija asistenților maternali, iar 8 provin din centre rezidențiale subordonate de DGASPC Gorj. Bucuria este cu atât mai mare cu cât acești tineri sunt studenți pe locuri fără taxă, învățând bine și dorindu-și o carieră în domeniul în care studiază. 6 dintre tinerii din sistemul de protecție specială studiază la Universitatea de Vest din Timișoara, la facultăți precum științe economice, litere, sociologie, psihologie sau biologie, chimie, geografie. Acești tineri au crescut în centrele rezidențiale subordonate de DGASPC Gorj, unii dintre ei intrând în sistem chiar de la naștere. Povestea de viață a acestor copii ar putea fi un model pentru cei care uită că acasă nu reprezintă doar un loc, ci contează și persoanele care pun umărul la formarea acestor oameni în societate.